poporul tău și binecuvintează mântuirea ta, care Tatăl și Sfântul îi păsește. Sfințește pe cei de frumusețea casei tale, pe aceștia pe care să dăpești de preamăriții. Cu Dumnezeiască ta ferește de părăsă pe noi, cei ce nădăjduim într tine. Pace fiecare de vești biserici, tale, preoților, conducătorii noastre și întregului tău popor, că toată darea cea bună și totală de sfârșit. De sus este pogorând de la tine, Părintele Lumilor, și de slavă și mulțumire, și închinăciune ți-am Tatăl și Fiul și Sfântului, acum și pururea și vecii vecilor. Decât pe cei care sunt mult desfătări însuți, întru Domnul Împărat și aceste semințe cu multe feluri de gloare de sfintează. Și sfințește pe cei care vă costa bine ca aceste spre slava ta și spre cinstirea Sfinților, Ilarion și Visarion s-au pus de către robii tăi înainte cantă și spre pomenirea celor care s-au sfârșit în dreapta credință. Și împlinește cuvintele celor care au pregătit și care săvârșesc pomenirea, Doamne, cere către mântuire și vorbește desfătarea, din bunătățile care te devește și pentru rugăciunile, preacurate stăpâne noastre, de Dumnezeu Născătoarea și Pururea Fecioară Maria, și pentru ale tuturor Sfinților Tăi, că Tu ești pe binecuvinteți să găsești toate, Hristos, Dumnezeul nostru, și ți-e slavă, înălțăm împreună, și Părintele Tău, cel care le cerut și prea Sfântului, și Bunul și viață, fără Domnului, acum și pururea și vecii vecilor.
Tu ești comoara care a fost de mine căutată, iar astăzi nu te-aș mai lăsa, nici pentru lumea toată. Iar astăzi nu te-aș mai lăsa, nici pentru lumea toată. Căci tu ești ca un frate bun, în cânt și în sus spune: Iisuse, al meu prieten drag, ce vine lângă tine. Iisuse, al meu prieten drag, ce vine lângă tine. Binecuvintează, suflete al meu, pe Domnul și toate cele din lăuntrul meu numele cel sfânt al Lui. Binecuvintează, suflete al meu, pe Domnul și nu uita toate binefacerile Lui. Pe Cel ce curățește toate fără de legile tale, pe Cel ce vindecă toate bolile tale, pe Cel ce izbăvește din stricăciune viața ta, pe Cel ce te încununează cu milă și cu îndurări, pe Cel ce umple de bunătăți dorirea ta. Înnoi se vor cale vulturului tinerețile tale, Cel ce face milostenie, Domnul, și judecată tuturor celor ce li se face strâmbătate. Cunoscute a făcut căile sale lui Moise, fiilor lui Israel voile sale. Îndurat și milostiv este Domnul, îndelung răbdător și mult milostiv. Nu până în sfârșit se va iuți, nici în veac se va mânia. Nu după păcatele noastre a făcut nouă, nici după fără de legile noastre a răsplătit nouă. Ci cât este de departe cerul de pământ, atât este de mare mila Lui spre cei ce se tem de El. Pe cât sunt de departe răsăriturile de la apusuri, depărtata de la noi fără de legile noastre. În ce chip miluiește Tatăl pe Fii, așa a miluit Domnul pe cei ce se tem de Dânsul. Că El a cunoscut zidirea noastră, a dus-și aminte că țărână suntem. Omul ca iarba, zilele lui ca floarea câmpului, așa va înflori. Că Duh a trecut prin trânsul și nu va mai fi și nu se va mai cunoaște încă locul său. Iar mila Domnului din veac în veac spre cei ce se tem de Dânsul și dreptatea Lui spre fiii fiilor, spre cei ce păzesc legământul Lui și își aduc aminte de poruncile Lui, ca să le facă pe ele. Domnul în cer a gătit scaunul Său și împărăția Lui peste toți stăpânește. Binecuvântați pe Domnul toți îngerii Lui, cei puternici la virtute, care faceți cuvântul Lui și auziți glasul cuvintelor Lui. Binecuvântați pe Domnul toate puterile Lui, slugile Lui, care faceți voia Lui. Binecuvântați pe Domnul toate lucrurile Lui, în tot locul stăpânirii Lui. Binecuvintează, suflete al meu, pe Domnul. În tot locul stăpânirii Lui, binecuvintează, suflete al meu, pe Domnul. Doamne, auzi rugăciunea mea, ascultă cererea mea într-o credincioșia Ta, auzi-mă într-o dreptatea Ta, să nu intri la judecată cu robul Tău, că nimeni din cei vii nu-i drept înaintea Ta. Vrăjmașul prigonește sufletul meu și viața mea o calcă în picioare. Făcut-mă să locuiesc în întuneric, ca morții cei din veacuri. Mâhnit e Duhul în mine și inima mea încremenită înăuntrul meu. Adus-mi am aminte de zilele cele de demult. Cugetat am la toate lucrurile Tale, la faptele mâinilor Tale m-am gândit. Întins am către Tine mâinile mele, sufletul meu ca un pământ însetoșat. De grabă auzi-mă, Doamne, ca slăbit Duhul meu. Nu-ți întoarce fața Ta de la mine, ca să nu mă asemăn celor ce se coboară în mormânt. Fă să aud dimineața mila Ta, că la Tine mi-e nădejdea. Arată-mi calea pe care voi merge, că la Tine am ridicat sufletul meu. Scapă-mă de vrăjmașii mei, că la Tine alerg, Doamne. Învață-mă să fac voia Ta,
că Tu ești Dumnezeul meu. Duhul Tău cel bun să mă povățuiască la pământul dreptății. Pentru numele Tău, Doamne, dăruiește în viață. Într-o dreptatea Ta scoate din necaz sufletul meu. Fă bunătate, desârpește pe vrăjmașii mei și pierde pe toți cei ce necăjesc sufletul meu, că eu sunt robul Tău. Auzi-mă, Doamne, într-o dreptatea Ta, să nu intri la judecată cu robul Tău. Auzi-mă, Doamne, într-o dreptatea Ta, să nu intri la judecată cu robul Tău. Duhul Tău cel bun să mă povățuiască la pământul dreptății. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Aleluia, aleluia.